Femeia de 62 de ani a fost depistată de către polițiști în timp ce se afla la volanul unui autoturism și se afla sub influența băuturilor alcoolice. Fiind testată cu aparatul alcool test, acesta a indicat o valoare de 0,73 mg per litru alcool pur în aerul expirat. În continuare, aceasta este cercetată sub aspectul comiterii infracțiunii de conducere sub influența alcoolului. De când am ieșit din starea de urgență, aproape în fiecare zi, polițiștii botoșeneni au oprit șoferi care au consumat din licorile lui Bahus înainte de a se urca la volan. Astfel, în noaptea de 8 spre 9 iunie, polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Dorohoi au oprit în trafic un autoturism condus de un bărbat de 52 de ani din municipiu. Acesta a fost testat cu aparatul alcool test. Valoarea rezultată a fost de 0,53 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Luni, în ziua de Rusalii, un alt bărbat de 25 de ani din Comuna Românești a fost oprit de polițiști înainte de a provoca o nenorocire. A fost testat alcool scopic, iar valoarea indicată a fost de 0,66 mg per litru alcool pur în aerul expirat. În toate cazurile, oamenii legii au întocmit dosare de cercetare penală sub aspectul comiterii infracțiunii de conducere sub influența alcoolului.